Ne-am gândit și noi că ar trebui să scoatem vlog nou. Că mai bine s-o gândit de Golf Driver la 12 noaptea scoată vlog, nu? Da, uite, e ora 12 și 27 de minute. Nu? Bă, uite ce cadre, bă. Ia ce cadre. Da. Bravo, Robi, mulțumim de cadre. Mai am aici, mai am puțin bani. Uite ce mișto e să zici că e făcut cu dron. Am un 10 lei ruptor, Emilia. Nu-l ia. Bă, și mi-a dat de la magazin și nu am observat. Așa nu. Da, sigur că o să fie așa. Hai, mă. Mă, ține un pic aici, milfează-mă. Da, nu, mă, acolo e motoraș, așa doar de să ții. Ai văzut? Ce mai am aici? Mai de 1 leu. Mai am 5 lei. Băgăm și ăștia. Să 5 lei. Spălăm frumos, facem și ceara. Așa. Deci avem aici în total 10 minute. Ce-a făcut? Ai de capul meu, că tot m-am murdărit, ia uite aici. Băi. Da, bravo. Uite-te la mine, bă. Așa, bun, deci am dat de fine cu spumant în final. Și mi-a luat vreo 2 minute. Ai ceva de bectat? Nu. Nici. Aici îl căutăm pe micul pădurar. Trebuia să băgăm și aici spumă. Acolo avem o invenție secretă, n-aveți voie să o vedeți. E sârmulița românească. Bă, aici n-am cum să spăl. Aici tot speli. Cu apă. Sau ia filmează-mă. Opa. Oprește și mie cara. De pe stop. De pe stop, mă. Pe stop? Opa. Asta trebuie să... Ai dat, mă? Da. Bă, deci... Dacă mai înjur pe clip, nu mai monetizează ăștia clipul. Adică nu stai că... Eu am înjurat, dar acum o să trebuie să pun de la cu bip. O să pună... Așa mai trezit din pauză să filmăm. Așa. Și mai am aici și o chestie. Îi pun pozițiile. Și fii atent ce fain arată. Frumos. Și bă, Robi, oare mai găsim la profi deschis? Vedem unde. Hai sus. Așa. Bă, din păcate, noi încă n-avem prosop de la să ștergem, dar nu e separat de sponsorizare. Face reclamă. Ne punem centura frumos. Avem niște șoferi responsabili. Opa. A făcut plesc.
aranjăm condusul cu viteză. Da, de fapt, stai că trebuia să nu arăt ăla. Da. Am sorry, să încercam măcar. Da. Îmi place aici în Mauren, e frumos. E autonomie. Da? E Aproape închis, așa-i? aici la parlamentar, e deschis. Oh, shit. E ce mai sună? Este închis. Ah, ceva de băut, mă. Gurile noastre, n-am bea ceva. Asta mai pe dreapta. I-am băgat a doua. Bă, suntem aici cu Robi. Salut. Probabil asta să fie ultima parte. Că deja ne-a filmat clipul, știi, pe la mașina. Și am zis că după 5 luni de la primul vlog ar fi o... Este bună să ne facem împreună. Nu cred că o să iasă cel mai superb. Hai. Robi. Și... no. Cam atât pe ziua de azi. Eu zic că o să ne vedem data viitoare cu mai multe modificări. Până de Crăciun, nu știu cum să vă zic, suntem în august, dar până de Crăciun trebuie neapărat să scoatem tobele alea și mai când să se vadă. Deci, na, să fie poc-poc, să merită. Așa că eu zic să dați cât mai mult like, share și să arătați și la prieteni cine e de Golf Driver. Că asta avea un început. Eu v-am salutat, respect.